Centrala lui Petrescu. Mingea îl depășește pe Crețu și este gol marcat de Miriuță. Nu prea juca. A intrat într-un conflict cu tehnicianul. Aici este eroarea lui Crețu, eroarea de poziție. Simți că n-ajungi la minge, trebuie să-ți urmărești adversarul. Îi permite lui Joe și brazilianul își demonstrează tehnica. Execuție perfectă. Popa! Și de aceasta... Da, dă-l pe Popa. Clar, iată momentul. Național de tineret pentru Portugalia. Sorescu, impecabil. Este 1-1. Din minutul... Au fost vizibil mai... Necuțescu a fost inexistent în prima repriză. Iată...